Salut fraților și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi ne jucăm pentru prima dată Escape Tsunami for Brainrots. Este un joc care e destul de popular în ultimul timp și ne zice să luăm unul bine, dar știi ce? Eu o să iau un Lucky Block. Un Uncommon sau Common ce-o fi. L-am luat să vedem ce ne pică. M-am mai jucat jocul ăsta pe alte conturi, cam vreo 4-5 conturi, dar nu prea sunt așa bun și am zis să-l joc și cu voi. Și tot nu bine ne-a picat. Deci se pare că e common, nu e uncommon. Ok, punem brainrot aici. Bro, măcar ne mulțumim cu bani. Iar scopul de astăzi este să ajungem la cel puțin 10 milioane de bănuți și 100 de speed. Dacă vreți să facem chestia asta, să ne mai jucăm și alte părți cu Escape Tsunami for Brainrot, nu uitați să apăsați pe like, să ne mai jucăm. Și dacă mă vreți să mă aveți pe Roblox la prieteni, o să vă zic cum mă cheamă în comentarii. Ok, până acum. Și încă un scop, să facem măcar rost de un cosmic, că e foarte greu să faci celestial, să facem măcar cosmic. Și cosmicul e bun. Nu am bani. Sunt foarte lent, sunt mai lent ca slow. Sunt mai lent ca slowed. Adică sunt mai lent ca slow. Sunt mai lent ca slow, efectiv. Oh my god. Nu, 6-7. Uite 6-7, nu stai aici. Dacă, bun, am crezut că Milia copilul ăla. Take 6-7. 220. E bine pentru mine, pentru că sunt cam începător și Nu. Yes. 6-7. Level 5. Are level 5, dar e bine. Ok, place berero și ne bucurăm de bani. Și avem deja 3K, dar o să ne mai ia până facem noi 10 milioane, dacă o să facem. Bineînțeles, dacă o să facem. Așa. Hai că luăm și... Nu, că e uncommon. Bă! N-am jump! Mare, trebuie să am și jump, ok. Nu știu dacă... Bro, încă am viață. Stai că eu încă am viață. Uitați-vă sus, acolo am viață. Upgrade shop. Dar vreau să... Ok, uite, mi-am băgat... Ok, am 33 și am zis că trebuie să am la speed 100. Astea sunt provocările. Doamne, cât mă enervează. Ok. Trebuie 1 milion pentru upgrade la base. Ok, nu știu ce era ăla. Bun. Nu e bun. Trecem ce ăsta rar. E rar Lucky Block? E cumva? Că-l iau dacă era Lucky Block. Da, era Lucky Block. Level nu știu cât. Hai să luăm, că merită, zic eu. Da, nu ne prinde niciun tsunami din urmă. Dar eu tot sar, că mi-e frică că poate vine deadly. Adică cel mai periculos. Ok, și să vedem ce ne pică din Lucky Block-ul ăsta. Și... Electro bârbâr spatapim. Ok, interesant. Și deja avem 26.000. Ok, deci aici facem... Aș vrea să-mi iau și o viteză, dar nu pot, frate. Adică nu știu cum să fac, să mai fac... Bine, de fapt știu că trebuie să colecționez bani. De la Brainrot. De la Brainrot. Upgrade, speed 39. Bun, deci am 39 și am zis că îmi trebuie 100. Mai am 61 de făcut. E un 6-7 acolo, dar nu-mi trebuie. Hai că iau un epic Lucky Block. Da, nu, stai, pot? Bun. Și nu, stai. Oh my god, vine fast. Aici. Ok. Rapid. Iar nu știu cât level, dar nici nu mai contează cât level. Fugi, perfect. Level 3. Așa.
Și să ne pice ceva măcar. Burbalonii, bă, nu-i rău. Care level 3, e bun și el. Să 400 și. Așa. Ok. Nu știu dacă să mai îmi iau speed sau nu. Adică aș vrea să-mi iau speed. De ce n-aș vrea? Că am spus, scopul e să facem 10 milioane de bani de la Brainrots și să facem 1 milion ciclomine e prea mult. 100 de astea. Hai că mai luăm un epic lucky block, 100 speed. Mai luăm un epic lucky block. Dacă apuc să-l iau, dacă apuc, nu. Unde? Uite acolo, treci odată. Eu nu permit să-mi pierd. Mai dat unde e? Ok, ia-l, perfect, fugi, nu vii, bun. Nu pot să le iau pe ambele, că știu că poți. Nu am upgrade la base. Ok. Și hai, mă dăm ceva de 1000 măcar. Balerina cappuccina. 1,61k. Adică 1,61k, 1611, cred că. Da, 1611. Ok. Ne apropiem încet de 1 milion, dar încă nu e destul. Pot să-mi dau upgrade la base? Stai, știi ce, verific mai târziu. Știu că trebuie să furi cu Robux și vreau să mai... stai, am bani să-mi cumpăr. 49? 51, bun. Și mai trebuie... Mamă, da. Îmi cheltui din bani. Okay. Am 51 speed. Deci mai trebuie 49. Nu iau niciun tititi. Hai de cap meu cum m-a luat. Bro, cum m-a luat, fratele meu. Nebun cum m-a luat. Deci cu ce viteză a venit, efectiv. Ok, stai aici, bro, serios? Common Arena. Nu mă interesează Common. Common. Lucky Block, Tripitropian. Ăla e cumva... Nu. Mi se pare că l-am văzut legendar, nu știu de ce, dar n-a. Aș vrea și o legendară. Ce asta? Bombardiro, legendar. A dispărut. Ok, spionilor grănulbir. 10.000. Ia-l. Hai, fugi. Mai fugi ăsta sau sală? Hai, bro, odată. Mamă, ce urăsc. Am viteză 5. Yes! Asta e baza mea, da? Da. Ok, stai să-mi iau bănuții. E ca un fel de stilă Brainrot, doar că e Escape Tsunami for Brainrot. Că știți că s-au adăugat de mult timp. Mai verificăm ce... Cosmic. Uite, asta vreau. Cosmic să-mi iau și... S-a adăugat de foarte mult timp un update în care apare o mașinărie Escape Tsunami for Brainrot. Și e exact ca asta, doar că tu chiar câștigi Brainrot în joc. Adică chiar câștigi secrete, ca și cum ar fi gratis. Și e fain și jocul ăsta și ăla fake într-un fel. Mie îmi plac ambele. Ok, Blood. Ce-a furat ăla, mă? Ok, am dat o băț din greșeală. Bă, tu-ți bagi joc, mă. Tu-ți bagi joc. Hai odată, mergi. Dă-i o băț. Nu, că era Cosmic. Ce ăsta? Cosmic, uite, Cosmic. Oh my god. L-am luat. Hai, Cosmic. Oh my god, 152. Pleacă de aici. Lasă-mă în pace. Hai, Cosmic. Nu. Nu cred! Cosmic! Yes! Mama mea. Yes! Primul meu Cosmic! Ia zic, mă, bă, ia... Ce vrei, mă? N-ai Robux să-mi furi. Yes! Easy, girl. Easy, fato.
Dacă sunteți abonatele mele, nu vă fac asta, vă spun eu sigur. Easy, băi, fetițo, plângi puțin. Sunt și eu cam toxic. Asta spune Marius Iancu. Dacă vă uitați la Marius Iancu, dați și voi un like acolo. Pentru că eu chiar muncesc, frate. Adică pun voicer, editez, filmez. Și tot ce vreau e să văd cum sunt viral, măcar o dată. Adică, na. Și vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru cei 96 de abonați. Și vă promit că dacă facem până, nu știu, până de 1 aprilie, până de ziua păcălerilor, dacă facem 110 abonați, o să fac live, cred că. Da, o să fac un live în care, nu știu, văd eu ce mă joc. Dar vă promit că dacă facem 110 până... Ok, merită să-l iau? Da, ce spuneam? Hai că-l iau. Dacă facem... Hai că-l iei, dă-i drop odată că mă omoară ăsta. Dacă facem 110 de abonați până la 1 aprilie, de ziua păcălerilor, vă promit că fac un live, dar trebuie să mă gândesc cu ce. Ok, ne punem aici că e fest. Cred că o să închid puțin filmarea. Da, fraților, ce vă spuneam, am închis puțin filmarea și am luat încă o Lastral la realitate de 190.000 și sper să nu dea nimeni o bâtă sau ceva. Că na, poți să pierzi. Deci m-am dus, nu, vină încoa, nu e bine, nu e bine. Mama mea, nu e bine deloc. Ok, uite. I-am Ei, yo, bro. Deci i-am dat o bâtă după ce l-a luat și-o pierdut brain-rot-ul. Easy. Easy, noob. You are a crazy noob. Ok, cred că o să pun iară pauză la clip și o să, nu știu, o să mai iau ceva. Dar stai să văd, nu pot să am nicio viteză. Ok, fraților, un Lagrange de combinațion de 500.000. No. Oficial. Oficial avem cosmicul nebun. Lagrange de combinațion ne aparține, fraților, uitați-vă ce frumos. Ok, da, oameni buni, acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!